bune, astăzi ne vom juca Minecraft Pocket Edition. Asta e caracterul meu. Vedeți, spre înceapă pe despre istorie. Și vom face o hartă nouă. Că nu mai știu cum fi poate. Și vom începe. Ok. Vom începe. Durează ceva, mă așteptăm. Crăciun fericit. Merry Christmas. I think. Yeah. I can talk English and Romanian. Și română, dacă vreți. Merge așa de greu. Puteți să dați skip mai departe dacă vreți, ca să putem să rămânem grăbiți. Jesus. Și nu mă durează. Fucking Christ, că durează. Jingle bell, jingle ball, jingle all day. What fun is to fuck, Jesus fucking Christ. Come on. God damn, cât mai durează. Yes, terminat. Deja. Hey. Sunt nou decât tu și de-aia mie mi-e greu să vesc și în astea. Hai. Prima dată în orice Minecraft joc, cred că voi știți deja că să luați lemn. Totdeauna să luați lemn. E important lemnul, parcă e cumva
E a good item to use, adică un obiect foarte bun. Și lemnul poate să te ajute de multe lucruri. Și de-aia avem nevoie. Dacă voi ați auzit de Sebastian Faraonu, uitați-vă și voi la canalul lui și că a făcut și el un video, cred. De Minecraft, a făcut episoade. Dacă mi-ați văzut episodul de Titanfall 2, uitați-l. Pare că nu se vede prea bine, că nu am chiar lucrurile pentru a vedea bine. Și mi-e greu. Acum. O vacă. Fuck yeah. Hello, little cow. Ciao. Little cow. Așa de greu să mor. Să leacă. Mamma mia, ce... Stai așa. Așa. Fuck, ce greu. Fuck. Mano, data. The fuck, Mario? Data. Fuck. Я нам на... What the fuck is ты постирал? Mono white. Да, Mario, data. God. Спросить, мой просто. Wow, эти песни! Telefonul meu nu e așa de bun. Da. După aia punem astea. Avem 40 20 de lei. După aia facem niște sticks. Vom face un topor, o sabie și un pickaxe, o lopată, și gata. Dar vreau mult să explorez pe acolo. Stai, mi-a arătat că pot să fac o barcă. Să facem o barcă. De barcă. Asta așa.
Chiar dacă mai trebuie să mai călătoresc, dar mi-mi place mult să călătoresc. Asta este ce-mi place mie. Îmi place mult să merg prin munți. Eu odată am cu verișoara mea, că m-am jucat odată cu Minecraft. Mi-am făcut casa pe un munte. Pe un munte. Era așa de frumos view. Și, da. E greu. Bun, yes! Mai slinky. Mai slinky. Ok. Cam greu. Whee! My slinky, my slinky. Da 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 da. Da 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 da. Vine seara. Oh, scuzați-mă, am căzut. Oh, crap. Uite, vreau să zic ceva. Știți că o să mă credeți nebun, dar nu vă pare ciudat când vă jucați odată? Eu cred asta, uite. Când eu sap într-un tunel, mă pare că sunt urmărit de ceva și mă sperie așa de rău. Asta e chestia. Nu crezi că e fricoșitor? Să vezi ca un lucru să fie în spatele tău și să se uită, așa de creepy, bă, rău îmi vine. Mi-e așa de frică, eu totdeauna fac. Asta e doar chestia. Bun, mersi că m-ați urmărit în acest prim episod din Minecraft și vă salut. Și puneți un like, comment și subscribe pentru mai multe videouri. Și voi face în viitor noi episoade. Îți mulțumesc. Bye bye.